Salutare toată lumea și astăzi filmăm încă un episod de Minecraft, dar cred că este a 4 sau a 5-a încercare. Deci vă dați seama, ne chinuim să filmăm un videoclip de Minecraft, dar sper să iasă acesta. Poate că vom face și a 6-a încercare. Sperăm să nu. Te vă postăm și vouă ceva. V-ai spus să postez mai des, dar nu prea am timp. Am găsit o oaie. Oaie? Da, o bați și ce aduce. Vin acum acasă pentru că avem pas. A, și sunt cu robe dacă nu Vedeți știți. lama? Uite lama. Lasă că am văzut-o. Lasă să mergem să dormim. Astăzi poate va apărea și un videoclip de Clash Royale. A, da, voi posta cum am deschis clancetul. Las că vedeți voi, nu vă spun ce a căzut. Hai să dormim, Robi. Acum să se discutația. De ce este să dormim? Domnul. Nu este pornită, Robi, culcă-te. Filmăm ca și videoclipul trecut, chiar 10 minute dacă avem ce să facem. A, și în videoclipul trecut am terminat ferma, am făcut o mai mare. Robi, du-te și ia-ți oaia de pe deal. Și fermuța asta mică de acolo. Dar acum voi pune și astea, sugarcane-urile. Am frame drop-uri. Nu știu de ce. Și nu. Bine, plantez astea. Și cam atât, că vreau să fac vlog mai lung și posibil să nu mai am memoria.